de multe, să vă zic. Strada Misterelor, învăluită în mireasma anotimpurilor. Un loc simplu și dobândit de războinici ce aveau ca țintă micul monument. Cadrele vizuale filmate în curtea monumentului par jalnice, dar conținutul este bine conturat de generații de prinți al căror cel a fost atins în acest loc special. În urmă cu mulți ani, pe când oamenii aveau alte ocupații decât jocuri pe calculator, console și telefoane, în acea vreme aceștia erau preocupați cu munca. Dar pe lângă asta, copiii aveau nevoie de educație și așa s-a construit liceul în care și în zilele astea învață copiii. Liceul avea nevoie și de un loc unde să găzduiască elevii veniți în oraș din satele apropiate. Imobilul a fost construit în secolul XVIII, după desfințarea penitenciarului s-a transformat în internatul școlii. Totul a fost păstrat precum era în momentul construirii, cu mici retușuri. În prezent este folosit de către Liceul Tehnologic numărul 1 Sighișoara pentru activități educaționale. Sunt o simplă elevă de la Liceul Tehnologic numărul 1. Am decis să relatez această poveste, chiar să o fac publică, deoarece internatul se confruntă cu adevărate probleme. În primul rând, internatul arată deplorabil, pe interior cât și pe exterior. Acesta fiind un monument istoric, aspectul exterior e de înțeles. Pe lângă aceste probleme, internatul conține și povești. Poveștile foștilor elevi, poveștile foștilor angajați. Războinicii cutreieră strada încercând să distrugă acest mic monument învăluit de atâta dragoste. Apărătorii monumentului au ca obiectiv păstrarea lui cu devotament, iar într-o unitate strânsă se pun împotriva acestor netrebnici. Conservarea monumentului nostru ar avea un efect benefic pentru sufletele apropiaților curții. În acest monument o să se construiască amintiri din viitor. Dacă mâine cerul ar fi prea plin de dor, dacă nicio rază nu m-ar atinge zor, tu ai fi motivul, tu ai fi motivul să pot să iau de la capăt, să pot să iau de la capăt.